Salut, eu sunt Manchiran și acum o să fac al 4-lea episod din seria noastră de Minecraft New Era. Ok. În episodul ăsta o să vreau să minez, pentru că o să găsim niște diamond. Deci cam da, o să facem 3. Da, avem, trebuie să contez de fapt. O să iau niște pețe, pentru că întotdeauna trebuie să am la mine un crafting table și de fapt și o sabie. Așa. Ok, mergem în mină. Ok. Am văzut că nu am mâncat. Ok, am găsit aici lava asta. De fapt este al doilea cave care l-am găsit. Sau ăsta e primul cave, nu știu. Nu mai știu exact care îi. Uite, pe aici am minat. Cred că pe aici, nu știu. În fine, uite să luăm goldul ăla. Dacă tot l-am văzut. Asta e gold, nu? Da, gold. 3 bucăți. Yep. Și o să sap pe aici. Ok. Și și sper să vă placă această serie, sper că vă place. Să nu uitați să apăsați pe acel buton de like, că mă ajută, mă motivează să fac episoade. Și da, sper să vă placă această serie. Oh shit, am găsit lavă. Ok. Ce spun? Dirt. Am găsit și o dirt. Holy fuck out. Ok. Uite, am găsit caul, deci o să putem face torțe. Pentru că am nevoie neapărat de torțe. Pentru că, na. Uite. Am găsit iarăși iron. Iron avem destul de mult, dar totuși trebuie să luăm. Ok, deci avem destule. Facem... Ok, am făcut 28 de torțe. Și acum să luăm ironul ăsta. Pentru că, na, ne ajută. O să vedere ăsta Skywars-ul. Adică serverul de Skywars pe care am jucat. Al 4-lea episod. Dar e ok. Uite ce cerii. Hai frate, prea multe găsesc. Serie foarte tare. Oh. Ce aici? What? Al 4-lea cave deja. Deci al 4-lea cave găsit. De fapt al 3-lea cave, scuze. Ok. Redstone. Deci deja al 3-lea cave găsit, frate. Cât de awesome. Ok, hai. O să luăm lemnul ăsta. Lemnul, iron-ul. O să mergem mai departe să minăm. De fapt nu, o să pun pe pauză până ajung acasă, pentru că cine știe câte secrete mai ascunde asta. Ok, am revenit acasă. Ok. Punem ironul ăsta la... Deci văd că o să punem așa. Vreau să se prăjească.
Are o să-l pun în gest. Și acum o să vreau să mai continui drumul ăsta cam până acolo să vreau să-l fac. Deci o să mai strângem niște... Bine, nu strângem lemn acum. Bun. Asta o să punem aici pentru că n-am. Să lăsăm asta să se facă și după punem iron-ul. Ok. Am niște lemn. Uite, mai am câteva. Mergem să tăiem niște lemn. Pentru că sincer n-am ceea ce decât să construiesc. Ok, asta. Este o să luăm pentru că de asta ne trebuie. Și n-am. Ok. Ok. O să luăm mai mult pentru că e cam mult drumul până acolo și n-am. Dacă luăm 16 lemne de astea, deci avem acum... Ok, acum avem un stack. Așa, am unești la zoile astea. Deci cred că o să le omor. Ok. Perfect. Opa, ce-ai făcut? Mi-ar un lemn. Doamne. 2, 3, 4. Ok, avem 2 stack-uri și ce am? 2 stack-uri și 4. Ok. Deci am aruncat torțele, nu înțeleg. Ok. Bun. Păi bun, și cam atât a fost și cu episodul ăsta. Eu am fost Monkey Gunner, ne revedem data viitoare.